Salut! Eu sunt Marian. Bine ai venit pe canalul de YouTube Spica, unde astăzi îți voi prezenta perfecțiunea. De-a lungul timpului am încercat foarte multe rețete de bruschete. Am pierdut mult timp încercând să obțin ceva și mai bun. Și mai bun. De fiecare dată să fie mai bun. Să fie acel strop în plus de ulei, să fie un gram în plus de oregano. Totul contează și e bine să ajungi să descoperi perfecțiunea din orice lucru. Pot să zic că am reușit să fac rețeta perfectă de bruschete, adică e una dintre rețetele mele de suflet. Să-ți arăt de ce ingrediente ai nevoie pentru bruschetele perfecte. Eu o să folosesc o mini baghetă cu susan, mozzarella, roșii cherry, le-am spălat înainte, busuioc, la fel, usturoi, sare, oregano, foarte important, și ulei de măsline. După ce am tăiat pâinea, o să așezăm într-o tavă în care am pus o foaie de copt și o să o băgăm la cuptor pentru câteva minute, 4-5 minute. Momentan cuptorul e pornit, se încălzește. Trebuie să o prăjim un pic. Acum, cu multă grijă, trebuie să iei fiecare bucată de pâine în parte și să o freci cu usturoi, să nu ratezi niciuna, da? Acum trebuie să te apuci să tai roșiile. Urmează busuiocul pe care îl voi toca. Dacă nu ai busuioc proaspăt, poți să folosești și busuioc uscat, nu e nicio problemă. După ce am tocat busuiocul și roșiile, o să începem cu un pic de ulei de măsline. După ce am pus uleiul de măsline, trebuie să începem să punem roșiile. Acum să punem busuioc. Urmează sare și, foarte important, oregano. Ultimul ingredient pe care îl vom adăuga este mozzarella. Acum o să băgăm din nou bruschetele la cuptor pentru câteva minute încât să se topească mozzarella. În sfârșit, bruschetele sunt gata. Și asta numesc eu perfecțiune. Vreau să văd dacă pot să testez una cam ard. Trebuia să le las un pic, dar să vedem. Sunt incredibile. Mă șochez și pe mine de fiecare dată când le fac. Vrei o bruschetă? Ei bine, eu mai vreau una. Wow! Ai văzut pe locul meu? Știu asta sigur. Uită de toate rețetele de bruschete pe care le știi, pe care le-ai încercat. Încearcă rețeta asta și o să vezi că nu vei mai avea nevoie de ele. Dacă ți-a plăcut rețeta de astăzi, dă un like și abonează-te. Astfel vei primi notificări de fiecare dată când va fi publicat un nou episod.